n-ar fi blaturi. Bă, Eric, tu ai primit vreodată? Da. Adică au vrut cineva să-mi dea bani să-mi fac un blat și am refuzat. Un meci de Liga 1. La Mediaș? La media asta. Să-ți dea bani să nu joci, practic, nu? Sau să joci prost. Să pierdem meci. Să Adică să nu pierdem meci, să nu batem. Da, adică să joci prost. Și nu am acceptat. Și a fost cineva din zona echipei adverse sau cineva care voia să pună un pariu și avea nevoie de un anumit rezultat? Nu, echipa adversă. De la echipa adversă. Da. Și n-am acceptat. Eu eram suspendat și eu zic că du-te și spui la băieți. Și am zis, da, las că îi zic la băieți. Normal că Deci, nu vreau să mă implic. Și după aceea, următoarea săptămână, hai. Nu. Și după aceea, până la urmă, putea să joc cu meciul ăla. Și acum a venit antrenor. Hai că te rog, că... Și am zis, îmi pare rău, nu. Și m-am dus în vestiariu cu echipa și am făcut eu un test cu băieții. Bă, uite, e o sumă ca atare, să împărțim între noi, să nu pierdem meci, adică să nu batem meci. Eu nu vreau, dar vă înțeleg. Eu am venit din Arabia sezonul ăla, aveam ceva bani. Eu nu vreau, n-am nevoie, s-ar putea că știu că unii dintre voi aveți copii și alea. Dacă vrei să facem, băieți, eu sunt cu voi, dar eu nu vreau. Vreți? Toată lumea, eu cred că au priceput că era ceva. Băi, Eric să-mi spună așa ceva, că știa că eram împotriva. Despre Eram ce sumă era împotriva vorba? totală la pariu și de alea. Despre ce sumă era vorba? 50.000. Și zic că băieții zice, nu vrem. Eu zic, bun, nu vrem? Atunci suntem bărbați, nu vrem. Nici eu nu vreau. Dar eu știu că altcineva aici a fost chemat. Să iasă și Că să de fapt n-ar fi 50, ar fi 100. 50. Și dacă aflu, eu sunt primul care o să vorbesc. Pentru că câștigarea noastră aducea salvarea la o altă echipă dragă. Uh-huh. Și evident că nu vroiam. Și până la urmă s-a întâmplat egal, echipa dragă a pierdut, au căzut echipa dragă. La prima repriză am dat 2 goluri, minut 93, 2-2. Că ar fi fost, că n-ar fi fost, din partea mea n-a fost 100%. Am dat și eu 2 goluri.